Salutare! În acest episod voi face o filetare de pește mare. Cum știm că peștele este proaspăt? Ochii trebuie să fie lucioși, transparenți, clari, un pic ieșiți în afară, pupilele trebuie să fie negre, branhile trebuie să fie roșii sau un roz închis și lamelele trebuie să fie bine evidențiate. Și să miroasă a pește și să nu aibă un miros urât sau neplăcut, mai ales în zona branhilor. Pielea trebuie să fie fermă și lucioasă și la atingere să revine la loc. Atunci când eviscerăm peștele, dacă în loc de mațe avem o masă gazoasă, gelatinoasă și urât mirositoare și carnea se desprinde foarte ușor, asta înseamnă că peștele este stricat și atunci trebuie să-l aruncăm. Dacă curge sânge atunci când curățăm peștele, este un alt semn că peștele este proaspăt. Înainte să filetăm peștele, trebuie să ne asigurăm că este spălat și bine uscat, folosind un prosop de hârtie sau un prosop de bucătărie. Dacă folosim fileuri de pește cu piele, atunci trebuie să îndepărtăm neapărat solzii. Și pentru asta putem folosi un astfel de accesoriu sau putem folosi un cuțit obișnuit, mai mic sau mai mare, în funcție de mărimea peștelui. Înainte să curățăm de solzi, îndepărtăm înătotoarele pentru a ne ușura treaba, totodată pentru a evita accidentarea. Și ca să nu ne alunece mâna, putem folosi o cârpă sau un prosop de hârtie. Acum putem îndepărta solzii de la coadă spre cap. După cum vedeți, o mare parte din solzi se strâng în acest accesoriu. Această parte fără solzi o vom porționa și vă voi arăta cum se poate găti. Am curățat de solzi peștele doar pe o parte, cealaltă parte o să o despielițăm. Capul tăiat după branhii, în zona asta, după acest os, tăiat oblic cu cuțitul, poate fi folosit împreună cu coadă și restul de căzături din pește pentru a prepara stoc de pește. Iar dacă tăiam capul drept, astfel, putem folosi pentru prepararea supelor și ciorbelor din pește. Pentru a începe filetarea, întorc peștele cu burta spre mine. Avem nevoie de cuțite foarte ascuțite. Continuăm tăiatura de la burtă spre coadă, ținând cuțitul cât mai aproape de oase. Îl întoarcem din nou, continuăm pe șirea spinarii de la coadă spre cap, iar cuțitul trebuie să meargă pe oase. Continuăm rupând oasele cât mai aproape de șirea spinarii. Întoarcem peștele și prin aceeași metodă încercăm să scoatem șirea spinarii. Folosesc această cârpă pentru a evita alunecarea. Carnea rămasă pe șirea spinarii se poate îndepărta cu ajutorul unei linguri sau lingurițe. Carnea obținută astfel poate fi folosită la musuri, tartar sau diverse preparate din pește. Cosmetizăm fileul de pește îndepărtând părțile albe. E foarte important să folosim un cuțit foarte bine ascuțit. Separăm burta pe care o să folosim la diverse preparate din pește, mai ales la musuri. Acum începem să îndepărtăm oasele cu ajutorul unei pensete. E foarte important că atunci când facem această manevră să apucăm foarte bine osul și să-l tragem spre cap. Putem folosi această manevră sau putem de fiecare dată adăuga într-un bol cu apă. Mergând cu mâna pe șirea spinarii, găsim oasele care nu se văd. După ce ne-am asigurat că am îndepărtat toate oasele, putem să ne apucăm de a îndepărta pielea. Pentru asta avem nevoie de un cuțit foarte ascuțit și flexibil. Așezăm peștele cât mai aproape de marginea tocatorului pentru a avea un control mai bun. Crestăm un pic la coadă
încât să avem o poziție să putem apuca pielea sau putem cresta pielea creând o gaură care băgăm degetul, iar cuțitul îl vom ține în acest unghi și înaintăm spre cap cu mișcări scurte. Sau putem face o manevră rapidă astfel. Acesta este peștele nostru, fileuri de pește despielițat. O porție de pește poate varia între 130 de grame și 200 de grame. Trebuie să ținem cont că vom avea o pierdere între 10 și 40% în funcție de tehnica pe care o folosim la gătirea peștelui. De exemplu, dacă e gătit sous vide, nu avem cum să avem o pierdere de 40%, iar dacă e gătit pe grătar direct, putem avea 40% pierdere, chiar 50%. Cam asta e rezultatul la care trebuie să ajungeți urmând instrucțiunile. Voi porționa și partea care a fost curățată de solți. Cei care ați gătit somon, cu siguranță ați observat că pe anumite părți din somon, după ce este gătit, apare o spumă albicioasă. Aceea nu este o grăsime, ci este o proteină care se numește albumină și apare atunci când peștele e gătit la temperaturi peste 130-140 de grade. Pentru a evita apariția acestei spume, mixăm o parte zahăr, o parte sare, în care tapetăm bucățile de pește și le lăsăm între 10 și 15 minute, dar nu mai mult de 15 minute pentru a nu săra în exces. Între timp vom felia și partea curățată de solți. După cum vedeți, am tăiat partea superioară și burtă, pentru că în restaurant porțiile pe care le pregătim trebuie să aibă aceeași grosime, altfel partea care e subțire o să se facă prea bine și partea mai groasă nu o să se gătească așa cum trebuie. Oricum nu se aruncă nimic, bucățile păstrate aici, capul, coada și restul de oase și carnea vor fi folosite la diverse preparate din pește, așa cum am menționat, stocuri de pește, supă, ciorbă de pește, tartar sau alte preparate. Porționăm peștele, tăiem pe partea cu pielea. Din nou, trebuie să avem un cuțit foarte bine ascuțit. Fileurile de pește cu piele, în general, se gătesc în tigaie, cu pielea în jos și ca să nu se strângă, e nevoie să facem câteva crestături la suprafață. Strângem peștele, crestând ușor, 3 sau 5 crestături. Și acum ne apucăm de gătit. Voi găti fileuri de somon în crustă de ierburi de Provence cu parmezan, chimen negru, bineînțeles sare și piper. Garnitura va fi fasole verde, am ales fasole verde congelată ca să vă arăt cum se lucrează cu alimente congelate. Alături de fasole verde și somon vom face și un sos de unt alb. Acum să dau asta mai tare. Apa fierbe, ca să putem scoate fasola mai ușor și mai rapid, am adăugat o sită în oală. Noi atunci când congelăm legumele, facem asta într-un frigider de casă, ceea ce înseamnă o congelare lentă. Iar congelarea legumelor comercializate în marketuri se realizează prin congelare rapidă cu mașinării speciale, ceea ce ajută să-și păstreze mai bine partea nutritivă, culoarea și gustul. Sunt suficiente cele 2 minute pentru a blanșa fasola verde și îl introducem în vasul nostru cu apă și gheață. Acest șoc termic ajută să-și păstreze mai bine culoarea și textura. Toate alimentele care sunt luate de pe foc își mai continuă fierberea o perioadă și acest șoc termic ajută să oprim acest fenomen. Mă apuc de sos și îmi pregătesc ingredientele. Pornesc plită și adaug oțetul și vinul alb. Adaug și ceapă tăiată brunoasă și voi lăsa să se reducă aproape 70-75% și să capăte gustul de la ceapă. Rețeta completă cu ingrediente și gramaje o găsiți în descriere. Între timp o să toc niște pătrunjeli. Scoatem untul din frigider, untul rece și incorporăm treptat. Trebuie incorporat treptat, încet, încet, fără a fi grăbit, ca să putem obține o emulsie corectă. În acest moment putem să adăugăm și condimentele, piper alb, ca să nu schimbăm culoarea,
și sare. Adăugăm și câteva picături de lime. Cam aceasta este consistența sosului și adăugăm pătrunjelul verde, tocat proaspăt. Dacă dorim să avem un sos fin, putem trece sosul prin sită ca să scăpăm de bucățile de ceapă, dar eu voi păstra pentru un plus de textură și aromă. Dăm deoparte și trecem la somon. Pentru asta vom avea nevoie de această tavă. Amestecăm condimentele pe care le folosim pentru crusta de somon. Parmezanul, ierburi de Provence, semințe de chimen negru și de data aceasta folosim un mix de piper cu lămâie pentru un plus de gust și sare. Întoarcem bucățile de pește și ungem cu muștar. Muștarul are rolul de a da gust, totodată de a face o priză mai bună între somon și condimente. Și presărăm cu mixul nostru. Și băgăm la cuptorul preîncălzit la 220 de grade pentru 10 minute, după care scadem temperatura la 180 pentru aproximativ încă 5 minute până se face peștele. Motivul pentru care începem cu 220 de grade este să obținem o crustă care să împiedice oarecum pierderea sucurilor. La fel ca atunci când gătim în tigaie sau băgăretar un steak, în prima fază îi dăm o culoare, rumenim pe toate părțile, după care scadem temperatura. Același lucru facem și în cuptor astăzi. Cât timp somonul se face la cuptor, ne apucăm de fasole. În prima fază, în tigaia rece, adăugăm ulei de măsline și cimbru pentru a infuza uleiul la temperatura medie, ca să aibă timp uleiul să se aromatizeze. Vom sota fasola verde, asta înseamnă că vom procesa termic la temperatura ridicată timp mai scurt, ceea ce este opusul confitului. Acum ridicăm temperatura la maxim și adăugăm fasola pe care am scos-o din apă cu gheață și am scurs-o bine. Condimentăm cu piper și sare. Adăugăm și untul și un praf de zahăr brun pentru a obține o caramelizare. Scoatem cimbru. După ce s-a topit untul și s-a încins tigaia din nou, adăugăm coniacul pentru un plus de gust. Coniacul să-l flambăm de această dată. Gustăm tot timpul, mai adăugăm puțină sare. Au trecut și cele 15 minute, somonul este gata. Ne apucăm de montat, începem cu fasolea, peștele, punem somonul și sosul. Și pentru un impact vizual mai bun, adăugăm și câteva bucăți de afine. De obicei, atunci când decorăm o farfurie, elementele decorative trebuie să fie în număr impar și, bineînțeles, comestibile. Eu abia aștept să se termine filmarea și să mă înfing în somonul ăsta. Rețetă completă cu ingrediente și gramaje o găsiți în descriere și dacă v-a plăcut, nu uitați de like, share, subscribe și să activați clopoțelul.